Acest clip face parte din seria Bonsai Zero, serie în care cumpăr plante obișnuite din pepinieră și le transform în bonsai. Plante accesibile, dar cu potențial extraordinar. Astăzi lucrăm pe Hydrangea petiolaris, hortensia, o specie mai puțin întâlnită în bonsai, dar extrem de elegantă. Am găsit această plantă într-o pepinieră, în ghiveci de 18 cm, la un preț decent. Are port târător, ceea ce o face perfectă pentru stilul Han Kengai, adică semicascadă. Frunzișul este punctul forte a acestei specii. Frunzele sunt de un verde închis lucioase, cu o formă ușor cordiformă, adică în formă de inimă. Mugurii sunt ușor de diferențiat. Cei mari sunt mugurii de floare, muguri florali, iar cei mai mici și ascuțiți sunt mugurii de frunze. Florile apar doar la vârful lăstarilor, un detaliu important atunci când construim designul bonsaiului. Scoarța este exfoliantă, într-o nuanță crem deschis, foarte decorativă chiar și în perioada fără frunze. Iar în vegetație contrastul devine și mai puternic. Planta este deja în vegetație, așa că nu voi face sârmuirea, nu vreau să deranjez foarte mult frunzișul. Ne vom concentra pe alegerea frontului, stabilirea poziției și repotare. Aleg frontul în funcție de mișcarea trunchiului, în funcție de baza rădăcinilor și distribuția ramurilor. Dar pentru asta trebuie să curăț puțin planta, să curăț mai întâi substratul, să văd de unde pornesc rădăcinile, curăț trunchiul și tai toate ramurile de care nu am nevoie. Am curățat tot ce nu era necesar, pornind de la piciorul plantei. Trunchiul a fost și el curățat atât de mușchi, de scoarța exfoliantă, cea de culoare crem. Scoarța va redeveni exfoliantă undeva la sfârșitul sezonului. Toate ramurile care erau aici au fost eliminate pentru că în interiorul curbei nu trebuie să avem niciodată ramuri care să ne dea designul bonsaiului. Împiedică vizualul și împiedică mișcarea trunchiului. Cred că acesta va fi frontul acestei plante, ca de altfel foarte bine ar putea să fie și acesta. Am eliminat toate rădăcinile care nu mi erau necesare pentru repotare, așa că putem trece imediat la fixarea plantei în vasul bonsai și să stabilim înclinația. Pentru acest bonsai am mai multe variante de ghiveci. Maro, albastru, crem sau verde. Facem o analiză împreună și vedem care este cel mai potrivit. Îmi place. Frumoasă această compoziție, vasul crem, frunze verzi, scoarța care va deveni și ea de culoare crem, este o opțiune bună. Arată bine și în acest vas albastru, compoziție reușită. Avem acest albastru închis, după care scoarța crem, verde și florile albe. Poate fi și aceasta o opțiune destul de bună. Un ghiveci foarte frumos, compoziție reușită, și această variantă ar putea să găzduiască viitorul nostru bonsai. Nu pot să spun decât wow! Pentru mine, pentru gusturile mele, acest vas este cel mai potrivit. Atât ca dimensiune, culoare, toată compoziția este perfectă pentru mine. Nu mai rămâne decât să fixez planta în ghiveci și să adaug substrat. Vasul este pregătit. Puțin substrat pe fundul ghiveciului. Așez planta, îi dau
poziția și inclinația dorită. Rădăcinile le-am ținut mereu umede, deci este foarte important ca rădăcinile să nu se usuce, mai ales aceste rădăcini foarte subțiri. Îmi aleg poziția. Și leg foarte strâns cu aceste două sârme. Folosesc un substrat granular, pomice, acadama și canuma. Canuma pentru că hidrangeea preferă un substrat ușor acid. Deci 20% canuma ar fi foarte indicat pentru această specie. Tolerează și altfel de substrat, deci dacă nu aș avea canuma, nu s-ar întâmpla nimic. Ar tolera foarte bine și acadama împreună cu pomice. După cum vedeți, introduc acest substrat foarte bine peste tot pe acolo pe unde ar putea apărea pungi de aer. Ud abundent până când apa iese limpede prin găurile de drenaj. Este foarte important, foarte multe reziduri și particule foarte mici ies în acest moment, la prima udare. Dacă prima udare o facem superficial, tot acest praf, toate aceste impurități rămân depuse pe fundul ghiveciului. Vedeți cum apa este destul de murdară și treptat se limpezește. Prima fertilizare după aproximativ 2 săptămâni de zile. În toată această perioadă, planta va sta undeva la umbră sau semi-umbră. Nu am detăiat nimic la coronament. Deja prin tăierea acelor ramuri care erau în plus, coronamentul s-a redus foarte mult, deci este în echilibru cu volumul de rădăcină. Tolerează foarte bine și căldura, nu tolerează deloc mediul de interior. Nu puteți să țineți esența aceasta în interior, nu este bonsai de interior. Iarna, dacă este foarte, foarte frig, se poate proteja într-o seră neîncălzită pentru a proteja ghiveciul să nu se spargă cu un eventual ger foarte puternic. Vă arăt planta din toate unghiurile. O rotim încet să vedem detaliile și, bineînțeles, cum este poziționată. Vedeți, frunzișul nu depășește partea de jos a ghiveciului. Totul este proporțional. Sunt satisfăcut de această esență, de acest bonsai zero. Acesta este doar începutul. Până la următorul bonsai zero, spor la lucru și multă răbdare!